Dorel Toader îl pune la punct pe procurorul Efaldi Cot, dacă vrea un nou mandat, să se înscrie la concurs. Secția pentru procurori a Consiliului Superior al Magistraturii, CSM, a admis solicitarea lui Daniel Horodniceanu de a reveni la DILCOT, a sublinierei după încetarea mandatului de procuror sublinierei al acestei structuri. Efului antimafia îi expiră actualul mandat în luna mai, iar Tudorel Toader îl pune la punct. Prima transmis, la Antena 3, ce dacă vrea un al doilea mandat în fruntea DILCOT să se înscrie la concurs, pentru ce el nu îl va desemna. Eu am vorbit recent cu domnul procuror Horodniceanu. Nu am abordat acest subiect, pentru ce dacă va mai dori un mandat, calea este de înscriere în competiția public sublinierei, nu de desenare. Fere o procedură public de selecție, a spus, la Antena 3, Tudorel Toader. Pe 19 mai 2015, presubliniere dintele Claus Iohannis a semnat decretul pentru numirea lui Daniel Horodniceanu în funcția de procuror subliniere al DILCOT, la propunerea lui Robert Kazanciuc, ministrului justiciei la acea vreme. Anterior, Daniel Horodniceanu a condus serviciul teritorial al sublinierei al DILCOT,